Adrian Chiruț mizează pe sprijinul publicului în încercarea studenților de a produce o nouă surpriză în campionat. Trebuie să dăm totul pentru a câștiga cu CSM-ul, pentru că e foarte greu. Chiar dacă au două înfrângeri la început de campionat, una la Vaslui și cea cu Constanța, care și Constanța e o echipă tare, noi trebuie să luptăm, mai ales că suntem aici în sală la Suceava. Sper, unul, să avem sala, dacă nu plină, măcar 80%. Avem mare nevoie de sprijinul spectatorilor și vom da totul. Vedem, anul acesta ne putem agăța de orice echipă, după cum arată campionatul. Dar trebuie să fim și conștienți de valoarea celorlalte echipe. Și eu nu gândesc că au făcut un pas greșit la început de campionat. Nu știu dacă își vor mai permite să greșească în continuare. Vedem la ora meciului cum vom fi și noi, cum îi vom prinde și pe ei. La rândul său, Interul Adi Târzioru consideră că universitarii nu trebuie să se sperie de numele adversarului de sâmbătă. Meciul cu CSM-ul va fi unul foarte greu. Și ei s-au întărit, au făcut niște transferuri foarte, foarte bune. Ce pot să zic despre ei, au apărare foarte, foarte tare cu Andraș, Militaru, Novang, experimentată, însă noi vom încerca să dăm totul pe teren și de ce nu să ținem cele 3 puncte acasă. Universitarii se confruntă cu două absențe înaintea meciului de sâmbătă. Este vorba despre Sebastian Polocoșer și Bogdan Șuldănescu, ambii fiind accidentați pe termen lung. În schimb, este așteptat să revină pe teren sârbul Dușan Țipca. Meciul dintre CSU Suceava și CSM București va fi condus de brigada nemțeană de arbitri Murariu Tabacariu.